Ok, haideți acum să vedem care sunt opțiunile prin care putem să adăugăm persoane în baza noastră de date. Și mergem la Grow Tools, New Grow Tool. În prima parte avem widget-ul pentru site. A doua opțiune este tot pentru site. Vă recomand să vorbiți cu cel care v-a creat site-ul și să lucrați împreună cu el să vă implementați cel mai bun widget. Pe partea de Facebook avem mai multe opțiuni. În primul rând, Facebook Comments este o opțiune în care voi puteți să creați o reclamă în care le sugerați clienților să lase un comentariu cu un cuvânt anume. Iar în momentul în care ei lasă comentariu, vor primi instant un mesaj pe Messenger. Iar acolo puteți să continuați comunicarea cu ei. Altă opțiune despre care o să discutăm sunt codurile QR. Am să vă arăt o strategie foarte bună prin care puteți să le luați datele clienților voștri și să-i adăugați în baza voastră de date. Iar Customer Chat, la fel, este un widget pentru site-ul vostru pe care vă recomand să-l implementați cât mai repede. În videoclipurile viitoare am să vă învăț cum să folosiți Facebook Comments și codurile QR.